mai putem semăna gazon în luna octombrie. Dacă curtea dumneavoastră are undeva cam 6 ore de soare, adică fiecare porțiune din curte primește undeva cam 6 ore de soare, încă puteți semăna gazonul. Ați văzut, avem o temperatură undeva de 17 grade în sol. Primăvara, solul e rece, deși multă lume crede că primăvara e de semănat gazonul, greșit. Perioada optimă pentru semănarea gazonului e septembrie și octombrie. Temperaturile acestea propice, undeva cu 17 grade în sol, vor face ca semințele noastre de gazon să germineze undeva cam între 7 și 12 zile. O să tundem gazonul pentru prima dată probabil undeva după 4 săptămâni de la semănare. Gazonul, după ce îi răsărit, are undeva cam 3 cm, deja poate să vină temperaturi de minus 5 grade noapte și nu se întâmplă nimic. Ce e important, înainte să semănați gazonul, uitați-vă la prognoza meteo. De exemplu, accuweather.com, acolo puteți vedea temperatura pentru următoarele săptămâni. Ar fi bine ca după semănarea gazonului, cam 3 săptămâni, să nu aveți temperaturi negative, gen minus 4, minus 5 grade noapte de noapte. Dacă cumva se mai întâmplă că în vreo noapte minus 4 grade, nu e nicio problemă.